Jocuri pe Xbox 360. Primul joc este Max Payne 3. Este un joc foarte bun. N-am dat foarte mulți bani pe el și mi-a plăcut foarte mult. Vi-l recomand. Acesta este Halo 4. Un joc extrem de bun, un shooter foarte bun. Vi-l recomand. Asta este un action adventure. Metal Gear Rising Revengeance. Un joc foarte futurist și șmecher. Asta e emoții. Asta e Grid 2. Un joc cu mașini. Mi l-a dat un prieten și îmi place foarte mult. E cam greluț, dar e șmecher. Crysis 3, un shooter foarte bun, cu armură foarte șmecheră și e cam greluț un pic, dar merge. Fable 3 Aniversary, l-am primit de la Xbox. Sincer, jocul ăsta îl urăsc cel mai mult din toate, nu vi le recomand. Castlevania Lords of Shadow 2, un joc cu vampiri, extrem de șmecher, e fain. Mortal Kombat Complete Edition, un fighter excelent, cu o poveste chiar foarte bună, vi le recomand. Wolfenstein The New Order, cel mai bun shooter din anul 2014, un joc foarte bun făcut de John Carmack. L.A. Noire, un joc cu un detectiv și te pune să te gândești cum să afli anumite indicii și crima. Dead Space 3, un joc foarte horror, care mi-a plăcut foarte mult, cu un final tragic, vi-l recomand să jucați. Dead Island Riptide, un joc cu zombie bun, da, vi-l recomand să jucați și ăsta. Battlefield Hardline, un shooter bun, care ești un polițist și e bun. Gears of War Judgment, un joc care vă bateți cu monștri și acesta e un joc foarte bun, am dat puțin pe el, se merită. Far Cry 4, un joc extrem de bun, un shooter, multe animale, e bun. Call of Duty Advanced Warfare, un shooter bun, foarte futurist, în anul 1952, vi-l recomand să-l luați. Call of Duty Ghost, un joc extrem de bun, dar nu e pe măsura celorlalte jocuri, dar se merită. Call of Duty Black Ops 2, preferatul meu joc, vi-l recomand. GTA 5, preferatul meu joc pentru Xbox 360, este foarte șmecher. Și Plants vs. Zombie Garden Warfare, un joc bun. Asta